Bota, eu do seu motinete, você. Și ultimul preț care ar fi? Ultimul preț 14.000. 14.000? Da, păi da, mașina este foarte bună. Se vede, da. Are perfectă. Singura chestie pe care o are o mică zgârietură. Unde e ea? Aici. Da. Se ia la polish. O, regina mea, O, regina mea, ai grijă de noi, ai grijă de noi, nu ne trimite înapoi, nu te înapoi, că aici așa ca cărnicea, e bună viața, e bună viața, aici în Anglia. ai în cinăglia, Pupatești la pusi. pussy. Ca să trăiți o zi ca mine, trebuie să vă faceți rată la bancă pe toată viața nebunilor. Ia fă ca mine coaie. Ia fii atent. Faci așa. Iei un măr și faci așa. Hai, provocare. Poți să mănânci gutuie. N-ai. Nu e. Dacă nu e să moară mama, n-ai putere. S-a dus. Ca nu... Moară mama, ia uite. S-a dus. Mănâncă gutuie dacă. Bă, poți să mănânci pe mea dacă e ceva nebun. N-ai, doamne. Ce meseria ta? Cadru medical. Cadru medical? Da. Ce ești, ginecolog? Da, cam așa ceva. Profil, da. Poți să lucrezi și în fizioterapie, orice, mai ușor. Și fizioterapie. Masaje. Faci masaj la o persoană 1.000.000 sau. Da? Injecții particular, perfuzie. Perfuzie particular? De câte zile faci? Are o săptămână că face. Nici ca cu bolava. Și noaptea și ziua? De o săptămână? Da, și fac insulină. Eu îi fac insulină de neapă și stare, de neapă și stare, de vin. De vin mâncare. Și cumva la poliție, ca de vin jos acolo, el nu Ce faci cu aia? Scoși șobolanul, a? Bună ziua! Am cumpărat și o pizza cu salama de lemn la dumneavoastră și știți ce am primit. Adică nu mi se pare normal deloc. Sunt client fidel. Pe cuvântul meu, acum am dat pizza cu salama și uite ce am primit. Uite, da. Bă, lasă-mi! Cum ai făcut? Ce mama n-ai de faci acolo? Îmi îmbăt iubita pentru Valentine's Day. Să am cu cine sta. Bă, fraților, râs acasă la fata, la țăranca aia la care i-am dat parfumul scandal de l-a desfăcut ca și o conservă. Fiți atenți, fraților, că au primit un good girl. Fiți atenți, fraților, unde el ține. Uitați-vă, fraților, unde își ține parfumul, fraților. Da, e ordonată. Ce-i drept, e ordonată. E bun. Deci, fraților, ăștia care mergeți și colectați untură, căutați bine că aveți surprize. Avem surprize. Ia uitați ce am găsit noi aici. Ia uitați, suntem pe scoatere. Oh, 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 mare brânză. Ia uite.
Hai doamnă, hai la doamnă, mă. Gețu, doamnă, uite, ăsta e lumea ta. Doamne, ăsta e următoare. La următoare ăsta. Petroi. Doamnă, vedeți că ați pierdut un petroi. Cred că a căzut în găleată. A căzut intenționat sau l-a spus dumneavoastră? Da? Între mică sau între mare? Între mare. La mare. O fi. Nu știu, aruncă. Cred că a căzut, Cred că a căzut. A căzut el intenționat? Nu, eu l-am avut sub o perdea și cred că pisicii s-a mai dus pe Bine. să fii. Aici. Georgianu, vâdă la Vali cu 3 pe care luam la școală mereu. Te iubesc mult de tot. Arde sufletul în mine, arde de atâta iubire. Iau de aici, Georgianu, pentru tine. Această inimă arde, Georgianu. Arde, Georgianu, inima mea arde în flăcări. Da, spune. Sărămâinile, chicken nuggets de-aia aveți? N-aveți de 6 de 9. Grâjoane de-alea, nu? Cum? Grâjoane de-alea de pui. Puișoare de pui? Chicken nuggets de-aia. McNuggets, da, avem. Bună, dragi prieteni! Am pregătit o cină romantică pentru soțul meu și pentru mine. Azi e Sfântul Valentin și am luat cadou și soțului meu aici. Te lași, mea scumpă și dragă, ținând cont că sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și cu 7, 20, cu 7, 30 și cu o caserolă, 30 cu 30, 60 de mici. Am de făcut 60 de mici. Păi nu, acum că spălăm Toată lumea Toată lumea plânge până Anglia că e apa rece, că e apa caldă. Păi dar sunteți români, mă, nu vă duce cap. Ia zi nevastă, cum e apa? Hai, lasă. E bună apa? Și fel de muzică e asta, Marinelli, dansăm pe rap, rap ca pe Manelli. Fetele nu se rușinează leli, dansează ele pe rap ca pe Manelli. Și fel de muzică e asta, Marinelli, dansăm pe rap, rap ca pe Manelli. Fetele nu se... Hi! Hi! Good morning! Doamne, ajută-le cu bine, că-ar mă ajuta și pe mine. Ajută! Ia mă că am venit zi în amiaza mare să vedem ce face paznicul nostru. Ia să vedem ce face. Curățenie a făcut. Ia să vedem. Doarme, mă, na, că doarme, na. Paza. Paza! Ce fabre dormi? Vasile! Dăm cine apare că-ți dau 1 milion. De rest. E chitanță, e chitanță. Ia 50. Scoate factură. Și acum când... De urgență, voi trebuie să stați toți în telefon. În momentul în care sună telefonul la 112, toți cei 4, operatorul și așa trebuie să ascultați ce se întâmplă. Eu sunt colonel Ionescu, da? Veteran de război din Afganistan și Irak, colonel în Ministerul de Interne, da? De la ordine publică. Da, am fost, nu mai sunt. Așa. Am centură neagră, da? Vă bat microfonul ăla pe gât, da? Toți morții, mătii.
Fă mamaie. Ce vrei, pa? Ce părere ai despre nepoata ta? Ei, că trebuie pulă. Nu cred. Ai, nu cred. Crezi. Să crezi. Vai, fă, mama, am înțeles că ești țigancă.